Salutare tuturor! Iată că după un popas plăcut în Timișoara, părăsim orașul și ne îndreptăm spre următoarea destinație și anume Belgrad, capitala Serbiei. Am trecut frontiera cu Serbia prin Vama Foieni, o vamă micuță, de altfel eram singuri la barieră și după formalități și vizele în pașaport ne-am continuat drumul. Atenție însă că această vamă are program restricționat, program numai pe timpul zilei între orele 7-19. Am parcurs drumul ușor până la Belgrad, care este un oraș cam de dimensiunea Bucureștiului. Am trecut Dunărea și, deoarece avem ceva timp la dispoziție până la check-in-ul de la cazare, am făcut o vizită pe muntele Avala de la marginea orașului. Traficul este specific aglomerărilor din marile orașe, însă am reușit relativ repede să ajungem pe un drum spectaculos, șerpuit, în vârful muntelui Avala. Și pe acest drum, ca de altfel în multe alte locuri din Serbia, am observat simbolul literei Z vopsit pe diferite obiecte, deoarece se știe că întotdeauna sârbii au avut o relație specială de prietenie cu Rusia. Aici, pe creastă, am poposit la Monumentul Soldatului Necunoscut, construit între anii 1934-1938, un memorial dedicat soldaților care au murit în Primul Război Mondial, pe locul unde un soldat sârb necunoscut a fost îngropat. De pe acest platou se deschid panorame frumoase asupra Belgradului, iar monumentul în sine este reprezentat de această construcție din marmură neagră, reprezentând femei care simbolizează statele componente ale fostei Iugoslavii cu rol de mame protectoare ale soldatului necunoscut. Alături de monumentul ostașului necunoscut, pe platoul aceluiași munte se află un simbol al Belgradului și al sârbilor, și anume turnul Avala. Am plătit o taxă de 300 de dinari sârbești, aproximativ 13 lei, și ne-am îndreptat către liftul care ne duce în vârful acestui colos din beton. După o ascensiune rapidă, am ajuns în vârful turnului, de unde imagini spectaculoase se prezintă în fața ochilor, creându-ne o idee asupra împrejmuirilor capitalei sârbești. Turnul este înalt de 204 metri, a fost construit în 2006-2010 în locul unde a fost vechiul turn folosit pe post de antenă de radio-televiziune, care a fost distrus de rachete NATO într-un bombardament în 1999 și a fost reconstruit mai falnic și mai frumos de un efort de orgoliu a cetățenilor sârbi. De aceea poporul sârb ține foarte mult la acest turn și este o mândrie națională. Oricum, de aproape este impresionant și trebuie trecut pe orice itinerariu de vizitare a Serbiei.
După turn, am revenit în zona urbană, am luat orașul la pas, am trecut prin piața Nicola Pasic ca să vedem de aproape impresionanta clădire a Adunării Naționale a Serbiei. Un alt loc întâlnit în drumul nostru este Muzeul Iluziilor, un loc plăcut, distractiv, relaxant, dar care, după părerea mea, este cam scump după ceea ce oferă. Biletul costă 750 de dinari, aproximativ 32 de lei. Continuăm drumul, ajungem la Catedrala Sfântul Marcu, o biserică cunoscută în Belgrad datorită frumuseții sale arhitecturale, care este construită în stilul sârbo-bizantin pe locul unei vechi biserici din 1835. Este într-adevăr neterminată în interior, dar impresionează oricum prin colecția de icoane sârbești vechi, dar și faptului că această biserică a fost folosită ca criptă funerară pentru numeroase personalități, aici fiind înmormântați, printre alții, împăratul sârb Ștefan Dușan, prințul Milan Obrenović, cuplul regal Alexandru Obrenović și Draga Obrenović și alte asemenea personalități. Și nu călătorești în Serbia fără să mănânci o pleșcăviță tradițională care este foarte gustoasă și pentru care am plătit aici 50 de lei pentru două bucăți și o bere. Pleșcăvița este o chiftea mare la grătar din amestec de carne de miel, vită sau porc, foarte, foarte gustoasă. Să avem poftă, zic! Desigur, mulți dintre voi ați recunoscut această locație care domină capitala Serbiei, acest simbol al ortodoxismului și anume Catedrala Sfântul Sava. Este în prezent cea mai mare catedrală ortodoxă din lume.
dar asta până se construiește a noastră, cea din București, Catedrala Neamului, care o va depăși ca dimensiuni pe aceasta. Catedrala Patriarhală este închinată Sfântului Sava, fondatorul Bisericii Ortodoxe Sârbe. Este construită pe locul sfânt unde în 1595 rămășițele sale au fost arse de păgâni de Sinan Pașa, știți, cel cu lupta de la Călugăreni cu Mihai Viteazu. Sfântul Sava este fiul despotului Ștefan Emania, care s-a călugărit ducând o viață monahală curată, fiind uns ca arhiepiscop al Serbiei, provăduind credința ca un adevărat apostol. De asemenea, Sfântul Sava, împreună cu părinții săi, care la rândul lor s-au călugărit devenind Simeon și Anastasia, au construit foarte multe dintre mănăstirile de pe muntele Athos. Catedrala este impresionantă, într-adevăr, fiecare detaliu este bine realizat, are o înălțime maximă de 134 de metri și numai bolta principală, gândiți-vă că a fost realizată la sol datorită dimensiunii foarte mari și ulterior urcată cu macarale. De asemenea, are o lungime de 91 de metri, o lățime de 81 de metri, numai crucea de pe turna principală are 12 metri înălțime, clopotnița este înzestrată cu 49 de clopote, are două nivele, iar în interior are o capacitate de 10.000 de oameni și 800 de coriști în balconul rezervat acestora. Construită în stilul bizantino-sârb între anii 1939-2004, cu întreruperi datorate războiului și comuniștilor, perioada în care a fost chiar garaj și depozit, s-a reușit finalizarea prin contribuții numeroase, fiind acum mândria poporului sârb. Pentru noi a fost o vizită care ne-a rămas în memorie, o biserică ortodoxă de asemenea dimensiuni și realizată în acest fel, pătrunde în sufletul oricărui creștin. Și deoarece mai aveam ceva timp în această zi, am continuat plimbarea, trecând prin intersecții flancate de clădiri vechi frumoase, dar și cu jonglieri care își câștigă banii cu spectacolul lor de îndemânare. Parcă mai bine decât ștergătorii de parbrize din România, nu?
am ajuns la un monument bine realizat care reprezintă pe despotul Ștefan Nemanja sau Sfântul Simeon, tatăl Sfântului Sava, de care vă povesteam anterior. Monumentul este situat în piața Sava, lângă gara veche, are 20 de metri înălțime și este construit în 2021. Și după o zi plină ne retragem către cazare, aproape de centrul orașului, unde avem o parcare plătită, am dat 3000 de dinari pentru 2 zile, aproape 130 de lei, iar pe apartament 100 de euro pentru 2 nopți, 4 persoane. Apartamentul rezervat pe Booking pe nume Zen City Center Apartment. Este unul curat, mare, utilat, cu două dormitoare mari, cu paturi confortabile care ne-a făcut șederea plăcută. Și cu această prezentare închei prima parte a vizitei din Belgrad, urmează o nouă zi plină, sper că v-a plăcut până acum, aștept comentariile voastre și ar fi de ajutor dacă v-ați abona la acest canal. Vă mulțumesc!